Ia zi, tati. Cum e cu cablul ăsta? Mă dea să sprijine cu fața de perete, că nu știu cum să se ține. Zi, tati. Băi, mă. Da, deci n-a vrut mască și a zis că s-ar să mă uite, să mă sperie cu partea, doar că nu te uite chiar. Dar n-a vrut. Ia zi, tati. Ra, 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 ra. Operația a fost foarte bine. Și el ce a zis? S-a trezit în cea și zicea, azi de ce că mă doare? Spune ca să nu se întâmplă. Ce mai adus-o? Ce trebuie să fac operație? I hate surgery. Am zis, de ce să scoată? Da, s-a calmat după aia. Nu, tati, nu, nu, nu mâncăm, nu, nu. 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 Nu, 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 nu. Nu, tati, nu, nu. Nu, nu. Dacă fața nu scadă, nu vezi. Nu, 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 nu. Nu. Și de ce m-am muncit să ajung la el? Ha, ha, ha. Băi, Dili, bă. Nu mai ai văzut toate zile. Mă, scoate-l de-mi băgat. Nu, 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 nu. Nu, nu. Justin! Nu, tati. Ia să-ți luăm noi jucăria asta. Să găsești o altă jucărie. Haide, mergi la mamaie? Ia, ia să te văd repede. Hai, vino! Ia uite ce are mai, ia uite! Hai că a văzut altele frumoase. Hai, vino la mine! Justin! A fugit masa. Așa vezi copilul să meargă, e prin masa în față. Ia, mai împinge masa, mă. Copilul cu masa. Văzate, dacă era olteana, era roabă. Mamă, dar ce bun e parchetul ăsta. Faci și el treaba lui. Mâinile, la fix, pe care dăm tu. Măi, și-o pe lui. Copilul cu masă. A dormit de 3 ori de câte 40-45 de minute. Acum are altceva mai. Da? Ia zi, tati. Probleme, Gogule? Și mâine ce mănâncă? Poți merge orice... Nu doar. De preferat să evite mâncărurile roșii. Că dacă vomită să știi dacă e sânge sau nu. Sotele Da. mele sunt. Îngrozitoare. True. Cred că de-aia tot vine spre Până tine, copilul, pleacă. Vine spre tine, pleacă. Și Hello, mommy. pe jos, Hmm? parchet rămâne gros. Așa te recunoaște copilul. Pe da, după miros.
Da, a avut el atâta spațiu la dispoziție.